Una din problemele dumneavoastră, de fapt nu a dumneavoastră, una din problemele noastre și pe care dorim să vă aducem noi, ca și cardiologi, atenție noastră, era de fapt unul din lucrurile extrem de importante care ne privește pe noi, pe cardiologi, și anume faptul că s-a specificat în mod repetat și că o săptămână întreagă a fost o amploare deosebită a refuzului a 2 consulturi cardiologice. Și din punctul acesta de vedere, cred că ar trebui să ne expunem un punct de vedere. Un prim refuz socotit al unui consult cardiologic. Copilul se prezintă în UPU cu dureri toracice anterioare și medicul de acolo spune: am dorit să fie văzut de etajul 4 cardiologie, este un copil cu dureri toracice. La care medicul de gardă de pe etajul 4 spune, având în vedere că are 12 ani, să fie preluat întâi de un pediatru care să-l evalueze, să-și facă o orientare de diagnostic și dacă este nevoie ulterior, corect, conform regulii, să ne solicite într-un consult intersecție. Al doilea solicitare, acesta evident nu este un refuz, este o regulă. Era preluat de pediatru, cum s-a și întâmplat, care să asumă internarea și responsabilitatea cazului, cel care îl preia, îl și duce până la bun sfârșit, indiferent care este acesta, și ulterior soliciți cardiolog, pneumolog, infecționist, radiolog și de toți ce ai nevoie ca să-ți lămurești copiii. În al doilea refuz cardiologic se referă la faptul că medicul pediatru a solicitat un medic cardiolog. În felul acesta, ești de gardă? Nu. Sunt mâine de gardă. În momentul ăsta sunt în policlinică, care, cum știți, este la 2 km. Aș fi vrut să înveți un copil. Astăzi nu pot, că nu sunt de gardă, dar dacă ai o problemă urgentă, solicită linia de gardă de cardiologie, care este cu un etaj mai jos. Ai un pager de gardă pe care dacă apeși un buton etajul 4, răspunde medicul de gardă de la cardiologie. Și vreau să vă spun că în cele 11 ore de supraveghere în pediatrie, linia de gardă de cardiologie nu a fost solicitată. Deci aceasta este o problemă. Bun. Noi nu încercăm să vă spunem asta, dumneavoastră, care sunt purtătorii într-un fel al mesajului, ci a opiniei publice. Nu a existat un refuz cardiologic, ba vreau să vă spun mai mult decât atât. Este o imposibilitate practică să existe un refuz. Nu consult cardiologic, de orice natură. Presupunem că nu ai obținut un consult cardiologic. Era într-o urgență, nu putea să-l facă. În acel moment sunai coordonatorul de gardă, sunai directorul medical, sunai șeful de secție, sunai șeful de secție de cardiologie. În 11 ore puteai să faci 20 de consulturi cardiologice, unul peste altul. Un singur lucru trebuia făcut. Buton pe pager, linia de gardă de cardiologie de etajul 4 și cardiologul răspundea. Dacă era un cardiolog care nu se descurca, la rândul lui suna șeful de secție de cardiologie și acest copil era examinat în continuare. Întrebare. Dar dacă îl vedea cardiologul, ce se întâmplă? Din punctul meu de vedere, cardiologul în prima fază nu cred că ar fi văzut mare lucru, era, cum v-am spus, stabil hemodinamic și poate vedea o fisurare de buton aortic. Dar, practic, ecografic, am înțeles de la buletinul anatomul patologic că disecția a începuse cam la 3 cm de aortă. Ecografic nu o vedeai. Deci, practic, puteai fi în eroare de diagnostic. Să spui, nu este disecție de aortă și ulterior să fie disecție de aortă. Declanșarea care s-a făcut în al doilea timp. Încât din punctul acesta de vedere, poate un consult cardiologic ar fi sugerat atât, trimiteți-l mai în regim de urgență. Și poate că trimiterea în regim de urgență, nu știu, repet, din tot ce s-a spus aici, copilul acesta, în momentul în care i s-a declanșat disecția de aortă, nu se oprea până în abdomen. Și practic, din punctul meu de vedere, o ajuns și pe vase, din acest punct de vedere, intervenția într-o asemenea stare cataclismică este practic imposibil. Deci ne spuneți că a doua solicitare practic nu a existat. A doua solicitare... Nu... Stai puțin, Mircea. Aici vorbim și de afecțiune intercurentă. E vorba de pneumonia interstițială care nu poate fi lăsată la o parte. Nu, dar vreau să și a fost interpretată, nu e eroare de diagnostic, interpretată, sugerată clinic, sugerată radiologic
și confirmată necroptic. Absolut. Nu, dar nu a fost discuția vis-a-vis de asta. Deci s-a întreabă dacă al doilea consult cardiologic. Deci eu vă repet, nu a existat o solicitare a liniei de gardă de cardiologie. Există linie de gardă de cardiologie la etajul 4, care este sub etajul 5. Pui mâna pe butonul de pager, că există un pager, etaj 4, cardiologie, răspundea medicul de gardă. Și în condițiile în care durerile au reapărut în a doua parte a zilei, de fapt spre seară, nu era necesar, din punctul nostru de vedere. Dar n-a fost solicitat. Asta este. Era necesar oricând, de la început până la sfârșit. Dar dacă nu te solicită nimeni, nu te duci tu. Vreau să vă spun că noi am știut de acest deces, noi am aflat de acest deces luni, odată cu publicarea articolului. Noi n-am știut.